Oh, eu fost sete la pitica mea. Ioi, dar ce cură ai, mândra mea, iubească-te Dumnezeu. Îți mai trăgeai și un machiaj din ăla turbat, parcă erai Jennifer Lopez. Da. Tu ce bea, s-a înfălit sete. Mă încet, iubire. Dacă vine altă bagă cu lăbuță. Dacă mai iasă. Mai iasă, mamă, mai iasă. Ea așa știe să bea. Numai ea să fie. Nu, dar nici nu se ba la apă, nu se ba niciodată. La mâncare. Mă încet, iubirică, nu mă încet. Se schimbă părul acum. Iubiricii mei. Iubiricii mei. Oba, hai să mănânc, hai să. Punem sămânța asta acolo. Dar lasă că e sămânță, nu-i pentru tine. Hai sus. De ăla, hai iubiric, hai. Bravo. Bravo, iubiric, bravo. Poți să dai pe roșu? Stop. Dai. Bravo. Ai mâncat, ori mâncat. Nu mai vrei să beți apă. Nu, bun. Și cam atât cu filmarea pentru acest vlog. Aici e fetița lui mama, după cum bine zice și Anda. Fetița lui mama, ia-o-ți. Foarte frumos. Foarte frumos. Și ascultător, dacă știe cum trebuie să știe cine e stăpânul și cum trebuie să vorbească, au nevoie de foarte multă educație și plus de libertatea lor. Distracția lor, ca cum e și la noi. Bravo! Bravo!